cine suntem sau dacă nu, eu sunt... Eu și colegul meu aici suntem cei doi guvernatori care am venit în oraș să Da. rezolvăm problema cu mafioți. Ajutor! Ia uite-l și pe colegul, acum a apărut. Gata, Saci? Mă bătut luat? tati și nu am putut să vin. Am înțeles. Gata, Saci? E luat? E luat, Auziți? Saci? Ce? Ce saci? Eu Ai da. luat Saci în mașina. Da! Bun. Mă bate. Se deschide ușile. Măi, fată, măi. Băi, Aoleu. cine e la ușă? Ok. Aoleu, Aoleu, bună aoleu. ziua! Bună seara. Bună ziua, chestia general de la Poliția Română. Nu te-am întrebat. Da. Stai din gură, colegul. Am înțeles că aici este urgent. Nu, este... E o- petrecere în pijamale. E petrecere în Vrei pijamale. tu să participi? Hai. Da, normal, că e un jaf. Păi uitați și pe Hai, acum. mai repede. Ce mai repede? Zi de ce ai nevoie, că ușile astea se închid. Da, ia zi, ce nevoie? Domnii Bă, polițiști, ce business vreau să plec, ajutor! Ce Stai vrei din să gură sau dacă luați în cap. Că nu taci. Îți bag ceapul în gură și nu te mai scot. Ce vrei să fiu statici? Vrem care liberă. Care e să vă puneți în genunchi să Uitați termină cum jos. facem. Uitați cum facem. Deci, Care liberă maxim. vă dă... Stai din gură. Nu mă întrerupe. Deci, vă dăm un ostatic și după ducem un ostatic pe ponton, îl lăsăm acolo ca să ne asigurăm că nu ne veți omorâ. Dacă trageți în noi, omorâm ostaticul, să fie clar. Ok, aveți care liberă 15 secunde. Bine. E ponte, mă! Hai, tu în picioare. Hai, în picioare. Ua. Ia, colegul, vină coleg. Poate și? Ia. Aoleu. Alo? Ajutor? Așa. Și tu în picioare, hai. Ia-l cu pistolul la cap. Hai, directe! Stai să mă ridic, domne! Stai să Bag se pistolul în cur dacă nu te crești. Stai să mă ridic! Care mi-a dat cheilare jos? Am fost prea chestia. Așa, Hai, v-am dat ostaticul. aoleu. L-am dat pe Dacă-ți celălalt. ba- Domnii Dacă- polițiști, nu vreau să mor, ajutor! O să mor, taci. Hai, rapid Care la mașină? mașină. Dacă mai trageți, mă arăt staticul. Domnii Aveți voie, polițiști, nu vă rog trageți să în nu noi. trageți! Aoleu. Hai, stai că iau... Pune la picioare, că e loc. Dacă nu așa, nu mai dau glonț. Colegul, lasă-i! Nu trage, colegul! Că O mă să-i dăm omoară glonț. colegul! Dacă la... Colegul nu trage! Când spui tu când să dau, da? Ai auzit? Bine, Acum nu mai pot să-l omor pe ăla, lasă. Pe ăsta, de. Pe ăsta nu-l omorăm. Vine poliția după noi, ajutor! Îmi spui când să dau glonț, da? Da, dar nu-i da. Deocamdată. Da, deci ne urmărești. Când a spus că are liberă, da? Bine. Nu-i da glonț, nu-i da glonț. Că nu- Ce Vă rog, oacă? nu vreau să mor. Pe bune. Fii atent, Adrian. Da, de unde Știți de știți? unde vă știu numele? Ah, Da. Nu. păi nu, chiar nu mă cunoașteți, nu mă recunoașteți, nu nimic. Nu știu cine sunteți. Ah, ce Da, urât, pe mine mă și ei? ce urât. Nu. Le. Stai, taci din gură, stai că mă sună șef. Aoleu. Sună mama. Ce mai Alo? ai pregătit ciorba ea? Da, îl avem. Bună ciorba în frigider! Ne descurcăm noi. Dar domnul ăsta de aici care mă ține Păi cu cum adică pistolul ai la cap plecat? e mai nebun. Ați plecat, mă spun. Vezi că asta nu pus ciorba în frigider. Bine, ne Bate descurcăm măsa. noi cu el. Am vorbit cu Vacanță Mexa, plăcută. că e foarte rea. Crede-mă, ne bate Gata. și coarnele. Aici așteptăm să vedem dacă... Văd că nu prea mai e poliție, dar așteptăm câteva minute. Dar de unde mă cunoaște sau Secret, de unde știm numele? secret, O să afli. de la mine. Aha. Păi, îmi păreți cunoscută la voce, dar nu-mi dau seama cine sunteți. E, nasol atunci, memorie proastă. Da. Sunați ca doamna inspector, dacă nu mă înșel. Cine-i doamna Eu sunt inspector? comisar, că e inspector, Doamna să mor eu. inspector Ami?
sau ceva de genul. Opa. Cine e aia? Cine e, mă, nesimțitule? Asta-i măsa, Păi, asta-i... m-a Asta e întâmpinat, fica lui Viorica care o bate măsa când o băga ceva în frigider. m-a întâmpinat când Bă, asta e, am da, ajuns la aeroport. am băgat-o în spital de câteva ori. Știu pe tine, Gata, taci din gură. Trebuie să ne ducem la ascultătoare. O să se Hai. supere șeful dacă nu ajung. Dar a zis că a plecat în excursie, deci nu cred că o să facă. Păi, și sunați destul de Bă, asemănător taci din și... gură. Dar doamna m-a întrebat. Eu... Nu Pune-i cred un că măr, taci. pune-i în gură, că nu mai Îți bag cerapul meu de la pan... Nu mă mai spălat de 2 zile tac, cu el. promit. Uite așa. Gata. Oh, Am stai cu mâna trecerea. Nu pe aici prin fața poliției, că ne vede poliția. Dar ce tot lovim, mă, de stâlpul? Tot lovim. sunt invizibil, Doamne. nu știu. Ia tu că trebuie să mă sună bunica ca să-i dau fasolele. te sună în momentul ăsta. Până și Ai, mie te îmi vine sună să în râd. momentul ăsta. Care am o armă la cap. Așa, bunico! Ce nebunie. Taci Domnul din gură. colegul, Taci da. din gură sau trag un pistol în cap. Un pistol. Da, și eu am cu română. Dar îți trag un glonț în cap dacă nu taci din gură. Ia uite, muzică. Gata. Te-am răspuns și am spus că fasolele nu sunt la mine, sunt frigider. Așa și ce vreți cu mine sau ce o să-mi faceți? O să vezi. Bun, hai în genunchi, rapid. Genunchi am zis. A zis că a plecat în... Oh,